Porc frumos. Ia uitați-l. Dai față sau băiate? Ai văzut că-i scroaf. E foame la drac. Lea că 10 pâine la Nicola. Dar cum te-ai băgat la el aici? Marș, mă, stai acolo, mă. Gustele astea, eu i le-am dat. Astea negri. Oh, frumos. Porcul ăsta tot eu l-am dat. Băi, nu mușcă? Și aici, pulă. Și dă-i apă, dă-i zai, dă-i ceva. Gata, câte pâini îi dai? Crezi că să mănâncă și la... I-am dat 15 pâini și mie am mâncat și toate. Cât mănâncă? Ce pâine ăla? Și figur face gâștine. Tu leacă, mai pune-i fâne. Știu că sunt mâncat. De unde? De unde? Nu putem. Asta este un video de la prietenul meu de aici. Asta e rutina de dimineață. Da, porcul ce mănâncă aici. Câte kg are? Nicola, are ăsta, cred că. Și cât are? 180 are. Nu, 160 are ăsta. Cam de 30 peste 40 kg. A? 30 peste 150. Da. Da, are, cred că 100 de kg, ai 100 de kg de carne. 90 ceva de kg de carne tot ai din el. Hața de aici, hața. Hața, ia să ne leacă, Nicolas. Când leacă, să arăt eu cum. Hața. Hața. Hai, lasă, hai. Yeah. Hai să aduc apă. Ăla-i de mic, nu, Nicolas? Și când îl tai? 26. Acum? Bine, bravo. L-a cumpărat. Gâștele astea 3 sunt de la mine. Cred că le știți din videourile anterioare. Dați.